Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la primul episod de pe acest canal. Mă numesc Dragoș, am 13 ani și locuiesc în Sibiu. Pe acest canal vreau să postez Minecraft Survival Games, Minecraft Skywars, GTA 5 și alte serii, nu știu exact ce serii o să mai fac. O să postez un clip la 2 zile, vreau să fie cât mai ordonat acest canal. Mulți mă știți de pe vechiul canal și nu știu ce să vă mai zic. Mi-am făcut canal nou pentru că pe celălalt canal nu am mai avut activitate și am zis să-mi fac canal nou. Da, și nu știu ce să vă mai zic. Sper să dați un like, share, subscribe, să strigem cât mai mulți abonați și să vă abonați doar dacă sunteți activi. Deci eu mi-am făcut canal nou pentru că n-am mai avut activitate pe celălalt canal și da. Da, și ne vedem în clipul următor. Baftă lume, pa!